Astăzi o să vorbim despre o prietenă de-a mea, Meta AI. Ok. Azi o să-i spunem o întrebare. Nu băgați în seama celelalte întrebări de ale mele, da? Ok. De acum o să știu că zic la ok, nu prea acum, da? Ok. Ok, prima întrebare, dacă vreți să facem partea a doua, trebuie să strângem 20 de like-uri. 20, n-am să sticuri. Niciodată 20 de like-uri, da, niciodată. Sunt foarte tristă pentru că n-am ajuns niciodată la... Ok, hai să întrebăm ceva. Prima întrebare. O să zicem că am un abonat sau 119 abonați? Hai să zic că am un abonat. Bună. Meta. Ok, nu băgați. Un abonat. Am un abonat. Meta. Am un abonat. Am un abonat. Vedem ce să zic. Wow, felicitări! Un abonat e un început grozav. Ce platformă e YouTube, TikTok sau altceva? YouTube. Uite ce mă adevăr, hai. Am 119 abonați. 119 abonați. Cum 119? Reușești să mă păcălești. Oh, da, wow, de parcă eu nu pot să te păcălesc. Au pentru canal să... Oh, da, asta nu cred că trebuia să o vedeți, da. Ai. Ok, să vedem. Hai să-i zicem, da, dacă vreți să facem partea, hai să zicem, pe YouTube. Ești pe YouTube. Nu sunt pe YouTube. Sunt aici să te face întrebare să discuți ce canalul. Tu ești cel cu canalul care e numele lui. Ok, o să fii curând pe YouTube. O să fii pe YouTube. Am planuri mari cu ce fel de conținut ai să încep. Te-ai gândit la numele canalului? Mă cheamă
Carla Nea pe YouTube. Carla Nea cu numele tău e frumos. Deci, Carla, ce fel de videouri ai vrea să faci pe YouTube? Vloguri, gaming, pe YouTube. Da, pe YouTube. Ce întâmplă să fim în bucurăm de rău că mai din de șișa poți să pe YouTube. Deja postez pe YouTube. Grozav, deci Carla Nea e deja pe YouTube. Da, care e chilul la canal sau la vrea să-l împarți cu mine? Nu o să-l împart cu tine, dar o să fii pe YouTube. Hai să-i trimitem un GIF. Îi trimitem un GIF. Nici nu merge. Lasă că mi-e sub fața. Ok, vreți? Stați un pic să-mi aranjez pălăria așa frumos. Sau ai vrea să-l împarți cu mine? Niciun caz. Nici un caz. Niciun caz. Niciun caz. Oh. Mulți cum merge pe mulți vizionari? Nu. Nu merge prea bine. Să uiți la început că să nu se la început de 2 ani. Carla, ești misterioasă. Deci nu e bine. Ce crezi că e problema că nu știu să fac de 2 ani. 2 ani, mult timp. Deci, Carla, e ceva. Ai profund, ai analizat statisticile. Poate timpul să încerci ceva nou sau să schimbi strategia. Nu, trebuie să schimbi strategia. Fac abonați prin videoclipurile mele. 2020
Aș avea... Mă cer cu el, nu mai ce să mă cer. Ok. Hai să zic ceva. Un secret al meu. Nimeni nu știe. Nu. Îmi place de... Îmi place cineva. Îmi place de cineva. Eu zbura pălăria. Eu zbura pălăria. Și răspundă, mă duc să vreau cumva. Eu și de-aia vine acasă, Claudia, că-i treci poze. Da, cum mă zic, glumesc. A luat oră. Bine. Cum dește, că nu se terminează dului. Da. Istat. Dar nu am nimic niciun. Cât dragă, ăștia, prea-i a fost Maria. Pentru că pe ăștia acum care i-am pus noi, au vrut să-i pună un pic mai așa până să prindă și până să-i mute, știi? Să nu fie în același loc unde s-au uscat pe ea. Bine, până la fine. Au vrut să fie, nu să fie până să prinde un pic, să prindă rădăcinile. A, aici așa e urât să stea așa. Bine, la până nu se mute, nu? Scara a luat-o? El? Să te... Și eu am vrut la aia, să mă duc pe el. Scara era aici. Fata, luat tata aia era. Nu? Nu e în spate scara?
luat scara? Și ăla de grob l-ai luat sau l-a luat Vali înapoi? L-a luat Vali înapoi, Da. Scara la tătai? Da, căutam ăla de grob și alea și nu. Îți mergi poze, de acasă. Las puțin astăzi, 2 ore. Nu s-a costit. Dacă era pe spune, nu l-a luat. A luat. Casă pe acolo am făcut treabă, când am ieșit afară am astăzi, iar să vină să uite că nu mai merge poarta asta deloc la motor, da, vin și nici n-a venit. Ieri asta a reușit să găsim, nu să mai închidea deloc. Nu să mai închidea total. Dacă n-a făcut și mi-a scris asta, știi că i-am dat și marca motorului, tot. Unde să mă uit și ce să scrie și cum să fie, știi? Da. Pe GPT mi-a dat că e setat pe data ușoară, știi? Merge o porțiune de ea cum simte un pic mai multă greutate, gata, se oprește, știi? Că e pe de-asta lentă. El are 3 trepte. Ușor, mai așa și pentru de-asta mai grele, da. Păi nu, trebuie să vă facă mai pe placa aia, acolo. Așa a fost el. Nu-i păsa. Pălăria. Că despre ea e un videoclipul ăsta. Că nu faci greptar, să nu inaugurezi betonul, că ești posibil. Ok, mi-am adus pălăria. Păi ce dacă nu trebuie inaugurat? Ok, și eu mai bine pălăria. Ok, nu-mi pasă.